Salutare tuturor, sunt Bogdan Nicolai, bine ați venit la Săptămâna Pierdută. Dacă toată lumea și-a pus centurile, pornim, hai! Nu mai stăm, că deja avem o zi întârziere. Site-ul Ministerului Educației a fost spart de hackeri. Hackeri care au lăsat și un mesaj. Să fiți băieți cu minți, să fiți fete de treabă și să nu vă rupeți nasul. Hai bă, ori suntem serioși, ori. Hai, reluăm. Hackerii au lăsat și un mesaj pe edu.ro, mesajul acesta. Dragi elevi, nu vă mai bateți capul cu școala. E o pierdere de timp. Profesorii sunt mai proști decât elevii și ce te învață școala în 10 ani, poți învăța gratis pe YouTube în 10 luni. Bă, dar de ce mi se pare mie că site-ul Edu era atât de slab securizat încât a fost part de un copil de clasa 5-a? Și de ce simt că va mai sparge site-ul încă o dată pentru că ar mai fi lucruri de spus? Dragi elevi, nu v-ați săturat de ciorba de zarzavat? Rolul profesorilor este să ne ajute să aprofundăm ce învățăm de la desene. De ce adulții copiază teze de doctorat, dar noi nu putem copia la teze? Fostul procuror șef al DICOT a fost oprit în trafic de agenții rurali. A ieșit un spectacol ce n-a văzut Perișu. Să vedeți luptă de idei, care pe care, oare mai mare. Dacă nu mai avem în țara asta nici țipenie de infractor, își dau la joale între ei, Robocop versus procuror. Eu ca simplu cetățean m-am pus pe margine, mi-am desfăcut o pungă de semințe și doar am ținut scorul, fără să mă implic emoțional. Este limită de 50. Așa. Noi, circulam deja cu 70 la oră. Aveți radar cu mașina? 70 aveam noi, da? Așa spuneți dumneavoastră. Ne-ați depășit. Așa și? Fără a efectua semnalul regulamentar. Eram 100% convins dacă vă depășesc mă opriți. De asta mă și motivul distracției mele. Auzi, bă, nene, ăia îți calculează viteza în funcție de cât au ei la oră când treci pe lângă ei. Iar ălălalt i-a depășit pentru că ăsta e motivul lui de distracție. Certificat de matriculare al mașinii și poliția de asigurare. Poliția o să o căutați prima. Obligația dumneavoastră să mă prezentați. Și dacă nu am, ce faceți? Vă pot sancționa la lipsă documente. Sancționați-mă. Ideea e că noi am căutat-o și am văzut că e valabilă. A, da? Ce mai vreți? Păi da, da. Atitudinea cu care ați venit dumneavoastră. Cine sunteți? Sunt procuror șef al Rodnicea la crimă organizată. Nu mă cunoașteți? Documente. Nu mă cunoașteți? Dar de ce nu mă cunoașteți? Nu văd cum aș putea să aveți cu pe ăsta cu un procuror? Să fiți și președinte. Hai de mine! Domnul Vorodnician, vă rog, dacă îmi puneați un semnal... Dar știți ce mă miră? Că chiar spuneți că nu mă cunoașteți. Degeaba cunoști legislația, bă, dacă nu mă cunoști pe mine. Poți să știi și... Poți să știi și limba română. Din cauza mea, dumneavoastră, aveți undeva un 15% la salariu. Cred că datorită dumneavoastră, nu din cauza. Datorită, da. În cazul dumneavoastră, din cauza mea. Niciunul n-a ratat ocazia de a pierde proba asta. Și acum, finalul, oameni buni, care e genial. Dar ce faceți dumneavoastră la ora asta? Faceți patrolul pe strada principală dintr-un sat? Nu, domnul meu. Asta care, dacă vreți să vă spun... Da, vreau să-mi spun, da. În ultimele două săptămâni au fost mai bine de 6 cazuri de furturi de animale în zonă. Pe strada principală? Dumneavoastră că o trebuie să vă țipi când, domnule. Trebuie să vă învățe, o să vă faceți treaba sau ce? Vreți să vă învățe procuratura? Ăla avea animale, nu? Da. Ia vedeți, frate, eu ce-mi zic. Pe asta plecăm. Da? Pe seara bună. Hai să mergem pe asta. Tirul ăla nu-i de animale? Păi ia vedeți, ia vedeți. Păi pe asta plecam, o seară bună. Nici interlopii nu mai sunt ce au fost.
L-au prins pe interlopul Vanghele din Buzău, l-a ciordit de găini. Dar nu găinăria m-a dat pe spate, cât tovarășii lui de fapte. A plecat la furat cu soția și cu amanta. Asta înseamnă să fii cocoș. Ca să-i prindă polițiștii ce că au făcut filaja troa. Pe lângă cele 30 de găini, Vanghele a furat și un ied. Parcă-l și aud cu glume de-alea proaste. Na, fă, v-am luat și un ied. Care vrea să stea capră? Și tot la rubrica punct și virgulă, îl prezentăm și pe băiatul care a furat locomotiva. A plecat cu o locomotivă din stația Megidia. Și totul doar pentru că... Tânărul în vârstă de 18 ani este pasionat de locomotive și trenuri în general. Cel puțin asta le-a spus anchetatorilor în timpul audierilor. A, gata, mă înțeleg! S-a făcut mecanic să vadă dacă vrea să fie mecanic. Da, e, așa da, are sens. Bine dracu că nu l-au pasionat băutura și aviația, că ar fi băgat înainte și o bere și un mig. Dragnea a dat un interviu în care a povestit ce a făcut la pușcărie. Pușcărie! Cum ce-a făcut? Ci că au fost două lucruri care l-au ajutat să depășească mai ușor momentul. Sudoku și radio romant. Eu zic că trebuie să ai curaj să joci sudoku la Bulău. Când nu știi să rezolvi, ce faci? Băieți, cine-mi dă și mie aici un număr? Și să pui întrebarea asta în timp ce asculți radio de la numai cu Adele și Whitney Houston, doar muzică de tăiat vinete. De aici cred că și ieși zvonul că te strigau doar bucătare! Nu că găteai tu bine. A fost o perioadă scurtă de 25 de ani în care mașinile stăteau parcate toate pe trotuar iar pietonul era împins pe stradă. Mai repede făceai un pas pe lună decât pe trotuar. Dacă au fugit prostituatele afară, că n-aveai un să faci trotuarul. Norocul nostru au fost stâlpișorii. Ei ne-au repus trotuarul sub picioare. Dar nu le-a fost nici lor ușor. Și nici nu le e nici acum. Pentru că nesimțirea își vrea trotuarul înapoi. Deci ăsta nu poate fi din era asta. E venit din Cretacic, din Jurassic de undeva. Ăsta făcea curat la dinozauri în coteț și l-au extras extratereștrii și ni l-au aruncat nou aici în viitor. Adică să tragi ca disperatul de toți stâlpii ca să spui mașina pe trotuar când ai tu chef, ce amendă să-i dai lui ăsta? Că e genul de personaj de care în filme se ocupă supereroii, pentru că autoritățile sunt depășite total de situație. Eu chiar am ajuns să visez la un Batman al nostru, care să-i pună pe toți jokerii ăștia la respect, pe toți oamenii pinguini. Vorba lui Eminescu, unde ești tu Batman, Doamne? E clar. Atât pentru azi. Nu există ajutor mai mare decât să vă abonați la canal pe YouTube. Vrem și noi mai mulți subscriberi. Dar nu ne-am pierdut nici răbdarea și nici credința. Iisus a avut la început doar 12 urmăritori și tot s-a ridicat. Acum are peste 2 miliarde jumătate în toată lumea. Da, gata, am aberat destul. Nu uitați că tot ce se pierde, recuperăm săptămâna viitoare. Vă mulțumim, la revedere!